Bună, sunt în dormitor. Mami m-a stricat. Da! Cu cine vorbești? Mi fac o filmare. Scuză-mă că ți-am întrebat filmarea. Mi fac o filmare, nu mai întrerup. Pot mânca și eu unul Kinder Bueno? Da, din al tău. Fiindcă eu mi-am cat amândouă Kinder Bueno-le ale mele și poți să-ți mănânci pe al tău. Tati, lasă că se filmează. Mă filmez. Mi-a dat tati aici. Am un plus nou de la ziua mea de pe 15 mai. Și uite, ceva de noitor. Sărbanii. Uite, Zăle! Alată ce faci, Sărbanii? Și suntem chiar. Bine. Mami, vino și tu în filmare. Bineînțeles, voi veni într-o clipită. Vorbeam cu mami să intrezi în filmare. Uite ce fac eu. Aprinde becul la tine, te rog. Și să știți că mai e ceva interesant. Apa mea. Miam. Și am baloane de dormitor, mă duc să le iau. Mama, ai intrat? Ai grijă de ce postez eu, fiindcă eu mă duc să aduc ceva. Bună ziua! Spune-mi numele. Spuneți. Avem și un tătic aici. Și un copil chiar aici. Și un copil chiar aici. Trebuie să-ți spui numele. Mă numesc Samoilă Florentina Liliana. Iar eu mă numesc Alicia Sala Cristiana. Și tu, tată, spune-ți numele. An. Balon, da? Și un balon cute. Mami chiar mănâncă un Kinder Bueno. Cred că suntem primii vlogări din România sau mai puțin. Nu știe nimeni. Ce-am întunecat din România care mănâncă Kinder Bueno online. Adică într-un vlog. Adică vrei și tu? Nu. Eu fac un vlog. Știu. Mami, se întunecă când eu mă apropii. Se întunecă. Și aici e Sărbanii. Haide să arăt ce pot face, Sărbanii. Boi. El a stricat, de asta nu putem să vadă ce face. Nu mai avea baterie, m-am jucat prea mult cu el. Mama, da? Așa. N-am spus eu asta. E plasul acesta a spus asta. Nu? Cumva e cute? E foarte cute. Nu trebuie să spun în locul lor. Scuze-mă. Dacă nu este cute, dar nu îmi fac decât o filmare și îmi fac un video. Mi fac un video în dormitor. Este noapte. Și uite ce se întâmplă, ceva neobișnuit, prea multă lună. Ceva foarte neobișnuit. E neobișnuit și oi pe lună. Și niște stele și niște stele căzătoare. Asta. Și am ceva să-ți arăt. Un balon de la ziua mea în formă de bufniță de la Elohim Pijama. Un balon de la ziua mea în formă de bufniță de la Elohim Pijama. Blue. Și palcale un nas. Aici
picăm squishy, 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 squishy. E plină de aer. Tati mi-a promis că să-mi umple un balon astăzi. Și acolo am un balon și tati mi-a promis. Dar unde sunt acele baloane? Nu mai știu, le-ai pus cumva la loc? Spune, mami. Nu mai știu. Și tu, spune tu, tati, dacă mami nu mai știe. Nu știu unde sunt baloanele, dar dacă îl umflu eu, s-ar putea să se spargă. El un pic mic. Cut acel balon. Îți dau să-l măsori. Merg să ceală... Nu mai avem pătroliu. Los dau. Să arăt un los. Am găsit. Balon, pe jos. Uite, aici e balon. Mă duc. Tati, atât. Balonul face pipi pe el. Balonul face pipi pe el. Perfect. Nu mă văd. Tocmai de la întuneric. Închide filmarea și mai începe altul. Că Te rog. până nu-l poți pune pe internet. Ce mai faceți? Se întâmplase ceva încă mă vedeam un pic întunecată. Uite, astea sunt două baloane. Știți că eu sunt o flocăliță. E prima dată când sunt. Dar mai am videouri. Puteți să le vedeți. Chiar pe contul meu de YouTube. Am două conturi de YouTube. Familia Sale și cum se spune? Și Sala YouTube. Am uzat, nu? Da. Uy, balon. Digal. Bla. Los închis peste. Pătroliu închis peste. Los deschis în mediu. Și los și pătroliu deschis aici. Pa! Să dați like și share. Și nu uitați să vă abonați. Și să scrieți în comentarii dacă mai vreți un video așa sau de dimineață. Pa!